Salutare tuturor, bine ați revenit pe canal. Astăzi m-am tot gândit să fac un video care poate ajuta lumea care intră în Sorare. Fiind o investiție, ideea mea este în felul următor. Trebuie să ne gândim ce vrem să facem. Avem multe opțiuni. Putem pur și simplu să cumpărăm, să lăsăm acolo jucătorii și să așteptăm să crească. Putem să cumpărăm ca să vindem mai scump și să mai poate cumpăra, aștepta pe termen lung, juca cu ei la turnee. Multe persoane cumpără, din câte am constatat, fără să știe regulile turneelor. Și atunci am zis, de ce să nu facem niște miniserii despre fiecare turneu în parte și ce reguli sunt, ca să știm exact ce jucători să cumpărăm. Sfatul meu este la fiecare echipă să avem măcar încă 2 înlocuitori, că nu se știe niciodată. Sau se rupe și are o accidentare, sau altceva, schimbă echipa și nu mai e titular, sau cine știe. Deci fiecare echipă în loc de 5 jucători să ai 7 de siguranță, 2 încă acolo de siguranță, să zicem. Nu neapărat portarul, că portarul e foarte scump, dar măcar un mijlocaș și un apărător, care costă mai puțin decât atacanții și portarii, după cum știm. Bun, voi aduce pe canal niște mini-videouri cu fiecare echipă în parte. All-Star, aveai nevoie de jucătorii ăștia. Premiile sunt astea, participanții sunt cam astea. Ca să poți să-ți faci tu, nou intrat în Sorare, o idee despre ce șanse ai, în primul rând, în acest joc, depinde câți participanți sunt, și despre ce cărți ai nevoie să cumperi ca să participi cu această echipă la turneu, practic. Vă las și în această miniserie vor urma videouri cu fiecare echipă în parte. All-Star, Under 23, Casual, explicată și ne uităm frumos câți participanți, câte șanse sunt și premiile. Totul detaliat. Vă las, sper să vă fie de ajutor aceste mini-serii și ne vedem în următorul video. Ciao!